Măslinul, exemplu de longevitate și rezistență, este recunoscut dintotdeauna pentru proprietățile sale benefice. Secretul lui stă chiar în frunzele sale. Datorită unui proces de extracție brevetat care permite concentrarea unei cantități foarte mari de principii active benefice pentru organismul nostru, ia naștere Olivum, extractul nostru natural din frunze de măslin, unic și original, inventat și brevetat de Livio Pesle. Olivum, forța sa constă în cele peste 260 de molecule benefice, dintre care cele mai importante sunt oleuropeina, hidroxitirozolul, acidul elenolic, rutina și tirozolul. Toate aceste molecule lucrează în sinergie perfectă pentru a îmbunătăți funcțiile organismului și a favoriza starea noastră de bine. Datorită acțiunii de protecție a vaselor sanguine, a acțiunii vasodilatatoare, a controlului fiziologic al glicemiei și al colesterolului, al ajutorului în reducerea grăsimii abdominale, a acțiunilor depurativă, detoxifiantă și diuretică, a acțiunii dermatoprotectoare prin hidratare și încetinirea procesului de îmbătrânire celulară, a acțiunii anticelulitice și a acțiunii stimulante care îmbunătățește și calitatea somnului. În fine, datorită acțiunii energizante, reduce oboseala, ajută activitatea mentală și stimulează performanța intelectuală. În literatura științifică sunt prezentate peste 16.500 de studii dedicate măslinului și proprietăților sale. Intuiția extraordinară a președintelui Livio Pesle a fost aceea de a obține toate aceste molecule biodisponibile și de a le integra în viața noastră cotidiană datorită integratorului nostru alimentar O-Life, care conține 93% olivum. De fapt, în 70 de ml de O-Life sunt aproximativ aceleași beneficii pe care le conțin 2 litri de ulei de măsline extra virgin și cu doar 28 de kilocalorii. O-Life este înregistrat în registrul oficial al integratorilor alimentare ai Ministerului Sănătății italian, FDA, Cipicitirus, Hellel, care recunosc frunzele de măslin ca aliate ale organismului nostru în lupta împotriva efectelor cauzate de stresul oxidativ și a patologiilor corelate și pentru prezența hidroxitirozolului, care este considerat cel mai puternic antioxidant prezent în natură, având și o puternică acțiune antibacteriană și antivirală. Și nu numai, frunzele de măslin favorizează metabolismul lipidelor și al carbohidraților, normalizează circulația sanguină și reglează tensiunea arterială, jucând un rol important în caz de hipertensiune. O-Life este cel mai cunoscut și iubit produs al nostru, este aliatul fidel pentru bunăstarea noastră în fiecare zi.